Salutare lume, stați puțin, doar puțin, bun. Nu, știți, în fiecare episod fac așa, stați puțin. Vreau doar să, nu știu, deși să mă asigur că toate chestia e în regulă când filmez, bun. Mă lume, în acest episod, după cum v-ați dat seama și din numele videoclipului, din titlu, vom face porțile castelului, porțile zidului unui car. Nu știu cum să mă exprim chiar corect. Ideea e că aici trebuie să vină niște ziduri, stați așa ca să vedeți cursorul, așa niște ziduri și undeva castelul prin mijloc, dar asta e intrarea, ok? Și vedem noi că am făcut, știți că mie îmi plac tufișurile și chestiile astea, natura în principiu, și am făcut eu aici ceva, așa cu natură, cu chestii, dar vedeți, e foarte bine fortificată chestia asta. Acum, după cum știți, nu știu, depinde de mărime, de lățime, de... Sunt mai mulți factori, ok? Care determină, nu știu ce vreți voi să faceți, habar n-am. Dar asta vreau să zic, că nu o să fie la fel. Adică, eu am luat o mărime, să zicem așa, medie. Nici chiar foarte mare, cum... Unde sunt zidurile alea? Parcă am făcut niște ziduri la un moment dat. What? Video. What? Say what? Hei, așa. Ok. Unde naiba sunt zidurile alea? Stai că acum se încarcă din nou ceam. În fine. Nu mai contează. Ideea e că nu trebuie să fii, n-am făcut nici prea mare, nici prea mic pentru a, eu știu, pentru a putea fi construite în, zi să-i zic, în hardcore, în hardcore, în survival, în cine știe ce vreți voi să faceți. Bun. Stați să mă uit aici puțin, deci cable și asta în mijloc. Ok. Stăteam și mă gândeam că ar zic că ar trebui să nu aveți întrebări. Adică voi acum, what? Ce zici mai aici? M-am hotărât să mă interesez mai bine cum se numește melodia de la început. Toată lumea vrea melodia de la început, fraților. Adică văd prin comentarii, bă, dă melodia de la început, bă, nu știu ce, bă, nu știu ce. Și am zis, hei, meritați asta. Și m-am străduit eu așa și am aflat până la urmă cum se numește melodia. V-am lăsat acolo un nume. Anyway, v-am lăsat acolo la început numele meu, în descriere, doamne. Doamne, iartă-mă. V-am lăsat în descriere numele videoclip, melodiei. Ce bun. Hai să o facem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu știu, dar mi se pare că atâta e măsura la care am luat-o și pe cealaltă. Ok. V-am lăsat un stropul în descriere, deci asta e ideea. Ce serie vreți să fac? Următoarea serie. Și ca să vă mai vând un pont, seria de hardcore, pentru cei care se uită la această serie, seria de hardcore nu se va închide. M-am hotărât, de fapt, eram hotărât, dar am zis, hei, și ceva, tuturor le place seria de hardcore și mie îmi place seria de hardcore, de ce să o închid? Say what? Și până la urmă am zis, nu, frate, nu mai închică, n-are rost. Dar totuși, seria de Darkness e pe sfârșite, vă spun, și trebuie o altă serie. Bun, hai să facem același lucru și poate. Am făcut chestia asta. Probabil acum vi s-ar părea ceva foarte ciudat. Adică uitați chestia aia și uitați chestia asta. Ce v-am zis de textură? V-am zis unul. Am hotărât să folosesc o textură default. De fapt nu e default. E o textură, zic. Se numește habar n-am cum se numește. Știu că cel mai probabil dintre voi știți. E pur și simplu default, numai că arată totul mai HD, ok? Și am zis că nu multă lume folosește texturi. Și na, și ceva, hai să o facem așa. Și am zis,
bă, dacă, nu știu, lumea face în... Anyway, nu-mi găsesc cuvintele. Vreau să zic că dacă lumea nu folosește texturi, dar totuși vrea să facă chestia asta și fiecare construcție depinde de texturi, ok? Și am zis, bă, hai să facem așa că așa e cel mai bine. Ok, așa. Așa arată bine. Mă, da, stau și mă gândesc acum. Ok, nu. Oare dacă puteam face și ceva așa, dar să se vadă... Ia stai că eu acum fac experimente, fraților, adică... Nea, nu. Facem cum am făcut acolo. Bun. Ok. Așa, ce mai vreau să discutăm despre seria de Sky Ticket. E genială, pur și simplu. Adică, e super seria. Și mie îmi place cel puțin. Mie îmi place la nebunie, frate, modul ăla. Adică, nu știu. M-a întrebat cineva, bă, tu filmezi la... M-a întrebat în special Techit. Tu filmezi la Techit mai multe episoade sau... mai filmezi mult și partajezi după aia în mai multe episoade și răspunsul este nu, deoarece la Techit am făcut așa la Darkness, deoarece adică am filmat mai mult și am împărțit în mai multe episoade, deoarece na, timpul e cam complicat la mine cu timpul. Ideea e că la Techit nu, pentru că la Techit nu vreau să filmez mult înainte, pentru că poate aveți sugestii, ok? Și vreau să țin cont de sugestiile voastre, pentru că, na, sunt foarte, foarte importante. Ok. Ce am făcut? Mă scuzați, nu știu ce fac, deci habar n-am ce fac. Să mor, deci știu ce fac. Ok, hai totuși să facem arcada asta. Până aici... 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Timeset 1000. Mă, la arcadă, cum o să stea toată treaba asta? Hai mai întâi să punem așa. Adică dă un aspect mult, mult mai fortificat. Înțelegeți? Că până la urmă de asta îți face un castel. Ca totul să arate foarte, foarte fortificat și chestii. Bă, și mâine am istoria, frate, și... ba, nu, stai că am notă la istorie. Istoria, frate, istoria e genială, frate, dar nu mă interesează pe mine, nu știu, îmi place doar un tip de istorie și acel tip de istorie este chestia cu războaie și chestii. 1, 2, 3, 4, 5... Pornea? Cred că pornea așa și acum ceva gen... Dacă nu mă înșel. Ok. Hai să facem și aici la fel. O mică... arcadă. Aha. Ok. Arată bine. Voi puteți, dacă vreți, să-i faceți ceva gen și să arate așa. Mă, n-ar arăta nici așa. Dar, totuși, hai să facem așa cum am făcut acolo, că... Cine știe, dar voi faceți cum vreți. Bun. Hai să ne ocupăm de o parte și după facem și partea cealaltă off-camera, dacă e. Ok. Aici, hai să dăm astea două. O să vedeți mai încolo de ce. Adică nici eu nu știu de ce, dar ideea e că o să vină aici așa ceva. Acum o să vină... Nu, ăsta se păstrează. Și acum o să vină așa... să fortificăm, ați înțeles? Ăsta e principiul. Facem așa, bun, și acum vedeți, are acea formă, acea chestie, habar n-am cum să-i zic. Bun, ce am făcut eu, stați, wow. Deci am pus aici, am pus aici așa, iar acum blocuri. Așa, am mai fortificat, aha. Mi-am amintesc, bun. O să punem blocuri acelea și o să facem... cum o să facem? Uite, mă, că am uitat... Doamne, mă scuzați, deci chiar mă scuzați, dar n-am ce face, pur și simplu. Că nu mai amintesc, frate, deci să mor... Aha,
Aha, deci chestia asta, mă duc așa cu una, pun un bloc. Aha, ok, nu-mi spune, nu-mi spune. Mă duc așa cu un bloc. Oflume, sper să nu vă plictisiți sau ceva gen. Numai că ideea e că eu fac, dar îmi ia ceva timp, știți? Și eu fac și muncesc acolo, dar știți, off-camera e chestia asta, știți? Dar după, când să revin la ce-am, adică acum, când să fac acum, nu mai amintesc. Pur și simplu nu mai amintesc, dar nimic, frate, nimic, să zboași picioarele meu. Așa că trebuie să mă uit de mai multe ori ca să-mi dau seama cum. Ok, hai să facem și pe partea cealaltă la fel. În momentul actual arată cam așa ceva. Următoarea etapă e că putem spunem așa sau invers, așa. Dar nu știu de ce am senzația că dacă pun în așa, pare, nu știu, pare repetitiv. Așa că o să pun așa. Așa parcă arată mai bine. Bun. Punem două așa și cam așa facem în colțuri. Să vedem. Și gardurile astea din piatră arată un aspect, deci, puternic, asta vreau să zic. Fortificat, na. Dar nu vreau să folosim prea mult cuvântul fortificat, că astăzi am învățat la școală despre texte argumentative. Bine, chestiile astea, textele argumentative, se învață și în clasa a 7-a, dar de ce să nu le învățăm noi încă o dată? Adică, Doamne ferește, să nu știi ce înseamnă ăla text argumentativ. Ce prostii, frate, prostii, mă. Bun. Am făcut o chestie asta așa frumos. Stați să mă ghidez după chestia asta. Bun. Am pus așa și m-am dus. Ok. Cât ar trebui să mă mai duc în sus după? 1, 2, 3, 4, 5... 5 cred. Stați așa că am senzația că se face noapte. Ok. Bun. 1. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Acum, ca să nu pară totul, hai să dăm chestia asta la o parte. Ok. Ultimul layer. Ca să nu pară stați, nu faceți rage, stați puțin, ok, așa vreau, eram sigur, de asta mi-am pregătit weather clear-ul, așa, și punem așa ceva, și priviți, arată, doar așteptați, atât vă cer, doar să așteptați. Așa arăta și înainte celălalt și acum arată destul de interesant, așa și fashion. Îndepărtăm chestia asta și punem asta. Aha. Acum dacă... Nu tot piatră, punem cărămizi ca să fie o oarecare intersecție, să zicem așa. Ok. Facem așa și... Bun. Punem scări, ceva gen. Iar acum, scări de tip de cabl. Așa. Apoi scări așa, iar apoi... Foarte frumos. Și vedeți ce aspect shiny are? Și încă un rând. Hai să facem la fel și aici. Ok. Așa, ca să dea un aspect, că fiți atenți, dacă le punem așa, arată și așa, dar parcă zic că mai bine arată așa. Mai a castel, așa, ok? Bun. Iar apoi scări și aici și apoi 1, 2, 3, 3. Bun. Sau stați puțin să văd. Aici am lăsat numai una, asta e clar, 1, 2, 3 și apoi, ok, toate se leagă, de ce am pus, vreau așa, iar apoi dăm delete la aia, bun, ok, așa o să facem în toate părțile, deci
Bun, peste cam așa tot arată în momentul actual toată minunăția. Am mai plasat, deci stați să iau chestiile astea. Deci așa arată înainte, am mai plasat eu unul așa ca să-mi dau seama de ceva. Acum putem face două chestii. De fapt, hai să facem. Una, două, trei, patru. Și vine una așa. Și ceva, nici n-am să mă mai uit acolo. Pur și simplu o să fac. Ceva nu-i bine. Ia stai să vedem noi dacă putem face chestia asta. Și cred că putem. Una, două, trei, patru. Și da. Și acum chestia asta și așa și așa. Oare e, stați așa, am zis că nu mă mai uit, dar vreau să arate. Una, două, aha, deci așa vine faza. Una, două, trei, deci două înălțimi și la a treia punem scara. Două înălțime, trei, punem scara, dărmăm chestiuța asta și mă doare capul. De ce mă doare capul? Capule, ok, bizar. Ok, ce trebuie să fac eu acelea? Să plasez un bloc, poate? Nu, în niciun caz un bloc, dar așa ceva cred că ar sta ok. Ia stai să mă asig, deci la chestia asta la arcadă nu mă prea pricep și trebuie să mă asigur. Și am lăsat, ok, de aici încolo nu mai există nicio problemă. Nu, time set 1000, că vreau să fie lumină să puteți să vedeți tot procesul ăsta. Bun, acum trebuie să facem chestia asta de sus. După cum vedeți, nu e simetrică chestia asta. N-am reușit să o fac simetrică, așa că am improvizat, să zicem așa. Am pus-o la nimeni reală, dar a ieșit până la urmă, a ieșit ceva. Ia să mă uit eu cum am făcut eu aici. Bun, deci vine astea două. Ok, 3. Stați să dau asta să mă uit mai atent. 3, un bloc. Aici e slab. Aha. Unde? Aici. Ok. Vine felul următor. Vine așa. Așa. Nu. Ce zic eu aici? Mai plasăm un rând de ăsta așa. Și aici am uitat să fac ochii. Okay, lasă că fac, dar mai întâi să termin aici. Așa și așa. Și plasăm una aici. Pac. Ok. Acum vi s-ar părea vouă, what the fuck, ce chestie asta? Dar așteptați doar și totul o să vină de la sine. Poate dacă am plasat niște de astea. Aha. Deci acum arată mult mai bine. Dar putem să plasăm și în felul următor. Să plasăm așa oare? Nu, stai, wow. Așa. Ar arăta simetric, știți că nu-mi place. Așa ceva. Nu, că trebuie să vină așa, da, ok. Așa o să vină toată treaba. Deci cam așa o să vină, stați să fac și revenim imediat. Imediat, pardon. Poarta noastră e cam gata, adică tot ce mai este de făcut, cred că poate fi făcut de oricine. Asta e poarta, știți, în care teritorii, chestii, habar n-am, faceți ce vreți voi. Ar mai fi aici acoperișul, dar aici cred că puteți voi să puneți scări sau să vi-l aranjați după cum vreți voi, adică în cât spațiu aveți sau nu știu ce. În exterior, în caz dacă vreți, am pus câteva efecte care dau foarte bine, cum ar fi un copac tăiat, cum ar fi niște bușteni legați cu ceva sau niște deste de fân, copaci. Hai să mai aruncăm o privire aici. Efectele astea de liane, niște mossy stone sau cracked stone am pus pe aici pe acolo, dau foarte, foarte bine. La tavan am ales să fac din lemn, din slaburi, după cum vedeți.
Și aici tot ceva la fel din slaburi. Dacă voi fi frică că chestia asta e la nivel, adică astea două sunt la nivel, nu vă faceți griji pentru că de jos nu se vede chestia aia. De jos se vede chiar foarte, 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 foarte bine. Ia să intrăm noi frumos. Deci cam așa se vede de jos. Stai că nu prea vedem de jos că au crescut copăcei ăștia. Deci cam așa se vede, nu vă faceți griji pentru chestia asta. Bun, lume, eu am fost Noname și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, nu uitați să votați seria pe care vreți să o aveți sau să o vedeți sau habar n-am. Și vă aștept în episodul următor. Eu am fost Noname, bye bye.